Da, în primul rând, faptul că am fost membru a unei organizații studențești, că pe urmă am ținut legătura cu această organizație, că ne-am întâlnit după atâția ani și am reușit să vedem care sunt problemele actuale ale studenților. Din discuțiile pe care le-am avut, am decis că ar trebui să facem un proiect pentru tinerii studenți care doresc să facă un stagiu de practică adevărat. Companiile partenere și implicit ATECO doresc să dezvoltă relație cu universitățile tocmai pentru că studenții reprezintă viitorul acestor companii. Este practic un proiect pentru mine pilot și sper să putem să le extindem în cât mai multe orașe, inclusiv în București. Este un proiect deosebit de important și rezultatele sunt esențiale pentru dezvoltarea acestuia. În marea majoritate a cazurilor, stagiul de practică era formal. Marea majoritate a colegilor mei nu participau la stagiile de practică, era doar o hârtie pe care o primeau semnată. Era total diferit. Era total diferit, practic era aproape inexistentă, dar și în faza aceasta cred că suntem într-un stadiu intermediar față de ceea ce dorim să devină un stagiu de practică adevărat pentru studenți. Spontaneitate, inovație, provocare. Provocare, efort, satisfacție. Entuziasm, tinerețe și seriozitate. Putere, motivație și caracter. Aș spune schimbarea, inovativitate și entuziasm. Echipă, dinamism și puțină nebunie. Tinerețe, dinamism, inovativitate. Profesionalism, foarte multă meticulozitate și, din păcate, fața urâtă a birocrației. Cred că cele mai dificile momente sunt tot timpul cele în care îți dai seama că lipsește ceva foarte dificil de obținut și trebuie să interacționezi cu foarte multă lume ca să-l obții. Nu am avut momente efective în care să simt că cedez, dar au fost câteva momente critice și primul dintre ele a fost înaintea primului eveniment de lansare din februarie 2011, când workload-ul a fost foarte mare într-o perioadă foarte scurtă de timp. Da, chiar prima dată a fost prima noapte în care am plecat la ora 2 de la birou. Urmând training-urile în următoarea zi, era ceva care se putea amâna, așa că era imperios necesar să fiu la ora aia la birou ca să pot termina lucrurile în timp util. Am simțit, n-am placat, ceea ce e bine, dar de fiecare dată când sunt foarte multe task-uri într-un timp foarte scurt și ziua de muncă este dublă ca număr de ore, ai momente în care simți că plachezi, dar e ok. Momentele în care ziceam, în sfârșit am toate actele care îmi trebuie și apoi mai descopeream că mai trebuie încă vreo 3 pentru fiecare persoană cu care lucrez. Atunci chiar în momentul ăla eram cu dosarele în mână și am zis că dau pile de pe mână și nu știam cum să... Dar nu a fost cazul, că m-am cambat până la urmă și am luat așa încet și am pipilit pe și mi-am făcut listele mele proprii. Mă frustrează extrem de mult și îmi vine să o iau la fugă atunci când îmi dau seama că oamenii cu care lucrez trag din toate puterile ca să ajungă la un rezultat cât mai bun. Și de foarte multe ori, nu din cauza noastră, ci în alte cauze, rezultatele nu sunt cel la care vrem să ajungem. Sau poate schimbarea pe care încercăm să o generăm nu reușește să producă efectele pe care le vrem. Cred că cel mai mândru sunt în clipa în care avem stagiile de formare, trainingurile, în clipa în care simți că reușești să spargi bariera aceea de comunicare, fiindcă tot timpul la început toată lumea este liniștită, toată lumea tace și la un moment dat reușești să spargi bariera și vezi că toată lumea se implică, toată lumea devine activă. Ăla cred că este un moment de maxim satisfacție. Când primesc feedback-urile de la studenți pentru stagiile de practică, foarte mulți au fost încântați și contează mult. Adică n-am muncit degeaba. Când am primit feedback de la câțiva tutori cât de încântați au fost de studenții pe care i-au primit în proiect, chiar au fost foarte încântați de mine. Sunt multe companiile pe care am reușit să le contactăm și cu care să încheiem parteneriate.
De exemplu, am fost mândră când am aflat că proiectul nostru este perceput la nivel național ca unul dintre cele mai cu substanță proiecte implementate prin fonduri europene. De feedback-urile care vin de la oameni, feedback-uri sincere pe care nu le soliciți ca să faci o evaluare cantitativă a proiectului, ci atunci când primești un mail în care un student îți spune că i s-a schimbat viața în urma proiectului, chiar dacă într-un mod mic, dar conștientizează că acest proiect a făcut o schimbare în viață. Aplauzele furtunoase de la sfârșitul trainingurilor. Din primul moment mi-a plăcut echipa. Cred că echipa face totul. Am primit un e-mail de la Universitatea de Vest Timișoara, precum că dacă am loc de practică pentru vara aceasta. Bună întrebare, n-am practică, n-am loc de practică. Foarte bine, înscrie-te la noi, noi îți oferim loc de practică. Am acceptat propunerea. Mi s-a părut interesant și provocator, atât timp cât nu știi cum e în practică și dintr-o dată e și un proiect, e ceva mai mult decât o simplă practică și training-uri și am zis să văd cum e. Poate am șansa să intru printre cei 210. Am avut foarte multe de câștigat. În primul rând, experiență, prieteni, cunoștințe, dezvoltare profesională și personală. Am avut foarte multe de învățat, inclusiv de la traininguri, foarte bine puse la punct. De la practică, de asemenea, chiar dacă am fost în primul an, nu știam, n-aveam eu foarte multe cunoștințe despre drept și în domeniul dreptului. În schimb, am învățat foarte multe lucruri care sunt convinsă că mă vor ajuta în viitor. Multă experiență. Experiență în comunicare, experiență în analiză. Am analizat foarte mult locul de muncă, am analizat procedeul de muncă. Mult succes, merită, încercați. E o șansă pe care nu o întâlnești la fiecare colț și chiar se merită să încerci. Ar fi cea mai bună oportunitate pentru o carieră, cele mai bune traininguri posibile și mai ales distracția e garantată. Zic că merită să se înscrie, atât timp cât în afară de puțină răbdare de a ne afla dacă ai fost ales sau nu, sau dacă ai ajuns la interviu, nu pierzi absolut nimic, câștigi. Prin ce a contribuit IRT-ul la acest program? Prin cele 4 module de training, axate pe dezvoltarea abilităților transversale ale studenților, acestea fiind cel de lucru în echipă, cel de negociere, de management și leadership și cel de comunicare și discurs public. Să se implică în promovarea proiectelor de acest gen, pentru că practica este foarte importantă pentru integrarea studenților pe piața muncii. De aceea ne simțim foarte apropiați de proiectul acesta și de aceea am decis să promovăm prin toate mijloacele pe care le țin. În primul rând am intrat în proiect pentru că în urma angajărilor pe care le-am făcut, am constatat că deși studenții au o facultate făcută, nu cunosc realitățile din teritoriu și am încercat să ne implicăm pentru a-i ajuta să vadă ceea ce înseamnă munca într-o companie multinațională, ceea ce înseamnă munca în echipă, ce se cere, ce așteptări avem, în așa fel încât la momentul unei angajări să poată să-și calibreze pretențiile pe ceea ce înseamnă un loc de muncă, cum am spus, într-o multinațională. Proiectul vostru a venit perfect în întâmpinarea nevoilor noastre și oarecum mi-ați ușurat munca, pentru că vă ocupați voi de partea asta de recrutare și selectare a celor mai buni și mai promițători studenți. Au
avut o atitudine pozitivă, s-au integrat foarte bine în colectiv, au părăsit colectivul cu regrete, dar cu promisiunea că se vor întoarce, ei fiind din Sibiu. Bineînțeles, am pus în legătură și cu colegii mei din Sibiu, în așa fel încât dacă doresc într-un viitor să continuă o carieră în Baumax, să poată să se îndrepte către magazinul din Sibiu. Ne bucurăm că acești studenți sunt foarte bine intenționați și doresc să-și extindă orizontul de cunoștință, doresc să fie integrați în cadrul departamentelor noastre, doresc să ne ajute și asta face foarte mult. Chiar dacă nivelul de cunoștință nu este impresionant, se completează cu alte calități pe care le găsim la ei și în final rezultatul este foarte bun. Mesajul ar fi unul de încurajare, da? Să vină, să învețe, este doar în folosul lor. Mesajul nostru ar fi: încercați, să aplicați pentru acest program, vă așteptăm, o să aveți multe lucruri interesante de învățat alături de noi. Noi probabil că o să avem multe lucruri interesante de învățat de la voi, deci este o situație win-win. Trebuie să încercați.